o să vin cu definiția constipației, când avem scaun de 3 ori, mai puțin de 3 ori pe săptămână. Uh-huh. Da? Deci dacă avem de 2 ori scaun pe săptămână, în momentul respectiv putem spune că suntem constipați sau nu se elimină materiile fecale în totalitate. Încă mai avem senzația că mai stau un pic la toaletă. Uh-huh. Doar atunci putem spune că suntem constipați. Știi că scaunul nu trebuie să-l ai în fiecare zi. Și odată la 2 zile poți să-l ai. Sunt persoane care au un tranzit intestinal mai lent, dar este ceva normal. Așa este structura acelui organism. Și avem aici pregătite toate produsele acestea. Eu sunt foarte curioasă și o să le iau pe rând pe fiecare, da? Nu mă pricep la toate pe care le-ați adus, dar e musai să spunem, pentru că avem foarte multe produse pe care le putem folosi în alimentația noastră dacă vrem să scăpăm de această constipație, da? Și o să iau... Încep cu fructele, ca să-mi plac mie cel mai tare. Acolo ai prune, da? Da, așa. Ai prune uscate, da, sunt un remediu foarte bun pentru constipație, dar... Înainte de a trece să povestim de alimente, trebuie să precizez că mare parte din cauzele constipației sunt datorate alimentației și stilului de viață. Uh-huh. Faptului că nu mâncăm fibre, că nu bem apă, că avem o alimentație proinflamatoare, ne distrugem flora bacteriană, mâncăm multe alimente procesate, nu facem mișcare, uh-huh. pentru că mișcare e foarte importantă să ne funcționeze tranzitul intestinal. Sau avem afecțiuni care sau avem afecțiuni, această... da, avem diverse boli. Exact. Uite, de exemplu, în hipotiroidie avem constipație, în diabetul zaharat sunt diverse boli neurovegetative, de exemplu, boala Parkinson în care suferă de constipație. Înainte de a face ceva pentru tranzitul intestinal, dacă suferi de mult timp de constipație, este bine să mergi să vizitezi un medic și să vezi dacă este într-adevăr o cauză legată de stilul de viață sau poate e o cauză ascunsă. Dacă este vorba de stilul de viață, aici putem lucra și putem rezolva foarte repede schimbându-ne alimentația. Uite, cum ai început tu, alimentele bogate în fibre, fructele uscate, prunele, alea le găsim în orice moment al anului, fie că sunt prune crude, fie că vine acum iarna și folosim aceste prune uscate. Să știi că 2 prune pe zi ne-ar fi de ajuns. Le putem folosi, uite, la gustare, le putem pune în iaurt, dar efectul lor este extraordinar. Când se mănâncă aceste prune putem dimineața? Putem să le folosim sau? Dimineața, să le punem în fulgi, deci fulgi cu un produs lactat, cu câteva fructe uscate și dacă suntem constipați, neapărat folosim prune sau smochine sau caise uscate. Deci astea 3 sunt foarte bune pentru a ne grăbi tranzitul. Sau le putem folosi pe post de gustare. Dar să nu exagerăm, da? Ziceați, să nu exagerăm. 2 bucăți sunt suficiente, nu jumătate calorii. De kilogram și nici kilogramul. Vrem să ne păstrăm silueta. Ele sunt hipercalorice. Sănătoase, dar hipercalorice. Corect. Și apropo, au mult magneziu. Care ne mai și liniștesc din punct de vedere emoțional. Văd aici un pahar, da, n-aș putea tărâțele de psyllium. Iar și le folosim cu încredere, că sunt foarte bune. Tărâțele de psyllium conțin fibre solubile, adică se dizolvă în apă. Și apropo, să facem un mic experiment ca să arătăm exact ce se întâmplă cu acele fibre în organismul nostru. Te rog frumos, uite, ai acolo un pahar cu apă, toarnă-l peste acele fibre și încearcă să le amesteci și o să ne uităm peste 5 minute ce se întâmplă în paharul respectiv. Dacă tot am vorbit de fibre, trebuie să precizez că există 2 tipuri de fibre. Fibre insolubile, asta găsim în coaja semințelor, în coaja fructelor și legumelor, și fibrele solubile, adică au nevoie de apă ca să se dizolve, da? Ele formează bolul fecal și îl înmoaie și atunci merge mai ușor la baie. Fibrele sunt părți vegetale care nu sunt digerate la noi în organism, deci ele ajută propriu-zis ca să avem un bun tranzit, să refacem flora bacteriană, cumva pot să spun că este șmirghelul care curăță colonul. Bun. Ia uite ce se întâmplă cu ele, cum s-au umflat în pahar. Ei, asta se întâmplă și în colonul nostru, în tubul digestiv. Ele se mai numește și balonul gastric vegetal. Odată, au rol în constipație, dar în același timp să știi că le taie și pofta de mâncare dacă le luăm mai pe seară, 30 de minute înainte de masă. Numai bine, peste noapte lucrează, dimineața avem tranzit și cina noastră este mai săracă. Am înțeles, dar cantitativ cât ar trebui să folosim? O lingură, deci nu mai mult de o lingură pe zi, pus undeva în 100 ml de mediu lichid.
care poate să fie ceai, lapte, chefir, iaurt, după care le-am mâncat repede pentru că se fac, se produce acel gel care uneori are un aspect plăcut. E în momentul, după ce am făcut amestecul respectiv, neapărat trebuie să bem minim 300 de mililitri de apă. Foarte important, pentru că ele absorb apa și atunci ajungem să ne deshidratăm. Deci totdeauna când ne schimbăm alimentația și creștem numărul de fibre din organism, trebuie să avem mare grijă la apă și să suplimentăm cu cel puțin 500 de mililitri, 750 față de cât bem noi în mod normal. Dacă spuneați de tărâțe, tărâțea clasică pe care o folosesc românii, nu este eficientă în această... Nu este, cum să nu? Și aceea este eficientă. De ce îmi plac mie tărâțele de psilium? Pentru că sunt foarte moi și atunci nu lezează mucoasa colonului. Da? Și au efect rapid. Deci, plus că, ți-am zis, le folosesc și pentru a scădea pofta de mâncare. Corect. Văd aici niște semințe de chia. Da, semințele de chia conțin foarte mult omega-3. Și ele, de asemenea, au fibre hidrosolubile. În momentul în care punem apă și ele, de asemenea, se umflă. Eu le folosesc tot așa, ori dimineața puse în amestecul de cereale, ori sunt diverse deserturi rovegane. Da? Se amestecă cu unt de cocos sau cu lapte de cocos, cu fructe, în blender, cu tapioca. Și avem o gustărică extraordinar de bună, plină de fibre și sănătoasă. Nu folosim mai mult de o linguriță. Deci eu nu recomand să punem mai mult de o linguriță când vrem să le punem în fulgi de dimineață. Când facem desert, atunci undeva spre maxim 30 de grame. Și atenție cu restul grăsimilor de pe parcursul zilei. Iarăși. Da, corect. Orezul nu lipsește? Deși orezul, atenție. Se știe aici despre orez că, din contră, strânge, cum sunt s-ar și spune. Alimente care nu se consumă în constipație. Fugim de morcovii fierți, fugim de orezul alb, fugim de pâine albă, fugim de zahăr. Dar, în schimb, dacă avem un orez brun, care are mai multe fibre, da? Conține fibre, în momentul respectiv putem să-l folosim pe post de garnitură într-o cantitate mică. Orezul alb este o problemă în constipație, de ala trebuie să ne ferim cu totul. Și atunci, uite, mai am acolo, tare mult aș vrea să vorbesc, uite, pudra aceea verde. Așa. Pudra aceea verde, iarăși, dacă suntem constipați, recomand o lingură de pudră de lucernă, pe care o punem într-un pahar cu apă și să știi că are un efect laxativ și de curățirea tubului digestiv, conține foarte multă clorofilă. Plus că are și alți nutrienți care, și antioxidanți care ne cresc nivelul de energie și ne reglează funcția tubului digestiv. Avem și o bună digestie. Tot așa dimineața sau putem să o folosim dimineața? Da, eu o folosesc dimineața sau pe post de gustare. Cumva o pot să pun într-un smoothie de fructe sau într-un suc de fructe. Sunt acele sucuri verzi. Ei, perfect să punem și o lingură de lucernă. Corect, ia să vedem ce mai avem aici. Toate sunt o surpriză pentru... telespectatori, am zice. Da, fulgi de ovăz, pe care îi cunoaște toată lumea, ăștia îi recomand, numai atenție, nu luați fulgi, luați fulgi integrali, verificați etichetele să nu fie musli sau să apară zahăr sau să fie acei fulgi prelucrați, expandați. Da, eu știu că sunt mai buni și că ăștia nu prea au gust. Apropo, o să discutăm exact o dietă pe parcursul zilei pentru constipație și o să vedem cum putem să le dăm noi gust fulgilor ăștia de ovăz. Ăsta ar fi micul dejun? Micul dejun, da, uite, o rețetă de mic dejun. Uite, să-ți povestesc exact ce trebuie să mănânci măcar 3 zile ca să poți să-ți pornești tranzitul. Dimineața la micul dejun folosim o lingură, două de fulgi de ovăz. Îl amestecăm neapărat cu un produs lactat care conține bacterii bune. Eu prefer chefirul sau un iaurt care conține acele bacterii bifidus. Da? Ca să-i dăm gust, mai punem câteva fructe uscate. Punem prunele. Luăm două prunele, tăiem mărunțel și le punem în amestecul respectiv. Mai punem și o linguriță de semințe de chia. Dacă vrem să avem un gust deosebit, punem un pic de scorțișoară, ne reglează și pofta de dulce și, cine dorește, un picuț de miere. Și iată un mic dejun consistent, dar care pornește extraordinar de bine tranzitul. Și nu cred că trebuie să fii constipat ca să faci un astfel de mic dejun. Nu. Cred că poți să-l folosească oricare. E un mic dejun sănătos, noi, plin de energie. Ridică nivelul energetic. Și apropo, pentru că ne trezim și am nevoie de un pahar cu apă. Obligatoriu. Și dacă pun și un pic de aloe vera,
tranzitul cu siguranță va porni. Deci putem să folosim în combinație aceste produse, da? Nu exact. Ne rezumăm doar la o linguriță de lucernă pe zi sau o linguriță de chia. E vorba să ne schimbăm alimentația cu totul și tot ce prezint acolo sunt alimente, nu sunt suplimente, nu sunt. E vorba de dietoterapie. Adică mâncarea noastră de zi cu zi, cum o folosim, cum o mâncăm ca să avem un tranzit bun. Putem să trecem la prânz? Aceste semințe pot fi folosite de... Nu sunt semințe, este vorba de fasole adzuki. Fasole adzuki are iarăși un număr mare de fibre și atunci, uite, facem o tocană de fasole adzuki cu morcov și cu legume. Atenție, morcovi, eu nu i-aș băga decât în cantitate foarte mică în tocana aceea de legume, i-aș prefera cruzi, au celuloze. Și iarăși sunt niște fibre, sunt niște fibre tari care de asemenea ajută să avem un scaun bun. Deci folosim o salată de rădăcinoase. Și avem nevoie numai de această fasole, fasolea noastră, cea pe care o știm pe și piață. Și fasolea noastră este foarte bună, doar că eu am prezentat așa ca, știți, să aduc un pic de senzație, pentru că îmi place foarte mult și numele fasolea adzuki. Culoarea asta pe care o are ne duce cu gândul că are și foarte, e foarte bogată în acid folic. Iată că nu numai că ne reglează tranzitul, dar e bună și pentru cei care au anemie. Deci are câteva plusuri față de fasolea pe care noi o știm. Foarte bună, o putem folosi, dar uite că avem în natură și cumva niște alimente vedetă. Așa. Putem să ajungem și la cină cu ocazia asta, da? Putem ajunge și la orezul, cină. Poate? Sau? Da, putem. Orezul aș fi folosit la prânz. Da? Da. Și poate fasolea, că e proteină vegetală, aș fi folosit-o seara. Apropo, când vrem să ne tratăm de constipație, ar trebui să mâncăm mai puțină carne. Adică aș prefera să fie doar o singură masă de carne pe zi și aș prefera peștele. Aici ne-ați supărat. Nu, pentru că noi vrem să ne simțim bine și nu mă refer la o alimentație pe care o să avem de acum 100 de ani. Mă refer o perioadă până când ne reglăm un pic tranzitul, ne curățăm colonul. Dar cât durează această perioadă despre care povestiți? Adică să așteptăm miracole după prima zi, după a doua zi? Nu, aș aștepta măcar 3 zile până la 2 săptămâni. Rezultatele vor fi chiar de a doua zi, deci dacă suplimentăm numărul de fibre. Dar atenție mare, și cu numărul ăsta de fibre, noi undeva pe parcursul zilei ar trebui să avem între 25-35 de grame de fibre. Când vrem să pornim tranzitul intestinal, crescând numărul de fibre, uneori poate chiar peste 35 de grame, e o problemă pentru că aceste fibre interferează cu absorția calciului, fierului și magneziului. Și atunci, exagerarea asta de fibre, că folosim și ovăz, că folosim și tărâțe de de psiliu, nu o recomand mai mult de 2 săptămâni. După care ne întoarcem la o alimentație sănătoasă, dar mai scoatem din ele, adică nu le folosim așa în mod exagerat. Și facem un astfel de tratament și pentru mic dejun, prânz și cină sau doar una dintre aceste perioade ale zilei sunt suficiente? Ne schimbăm cu tot alimentația. Deci asta vrem. Tranzitul nostru să meargă bine, trupul nostru digestiv să fie folosit la cote maxime. Să ne refacem flora bacteriană, pentru că și asta este o problemă în constipație. Uite, cei care iau tratamente îndelungate cu antibiotice suferă ori de constipație, ori cu tranzitul acela accelerat. Deci oricum nu este bine. Flora bacteriană este dată peste cap. Și atunci aceste alimente, fibrele, legumele, fructele, tărâțele astea suplimentare de psilium, repară flora bacteriană. Sunt prebiotice și probiotice. Probioticele le găsim în iaurtul cu bifidus, în murături, murăturile cu sare, în borș, în produsele fermentate în general. Cunosc persoane care atunci când vorbesc de constipație fac un amalgam așa, haide să iau și prune și dacă combin și cu un pic de murătură, poate beau și o cafea. Deci se face așa un cocktail molotov, aș zice. Uite, e recomandat treaba asta? Dacă suferim așa și ne doare burta îngrozitor, de multe ori să știi că tindem să exagerăm. Acum, sincer să spun că dacă amestecăm murătura și avem ca și desert prunele, eu nu cred că se întâmplă nimic. Doar așa că ne doare un pic burta și într-adevăr ne putem balona. Pentru că dacă avem o alimentație dezastroasă și începem cu un exces de fibre din prima, s-ar putea să fim balonați și în primele zile să nu ne simțim confortabil. Ajungem noi la alimentația asta bogată în fibre, dar poate în prima zi punem tărâțele de ovăz, a doua zi mai combinăm și cu psilium, a treia zi mai băgăm și prunele și perele și caisele, asta ca să ne simțim confortabil.
Pentru că atunci dăm așa un boom prea puternic și un surplus de fibre. Deci totul trebuie să fie echilibrat. Totul trebuie să fie echilibrat.